Criză, necriză, violet, neviolet, nunta merge înainte. Clar, rochii de mireasă de 10.000 de lei, costume de miri în ultimele tendințe, cele mai fermecătoare, inele de logodnă, verighete și decorațiuni florale. Toate sunt expuse la târgul de nunți de la Târgu Mureș pentru cuplurile care își doresc o nuntă de poveste. Și colega noastră, Diana Goșman, urmează să se căsătorească în curând. Bună seara, Diana, felicitări în primul rând. Ți-ai găsit rochia potrivită? Bună seara, Adriana, bună seara, Cosmin, bună seara, doamnelor și domnilor. Mulțumesc pentru felicitări. Da, astăzi am fost la târgul de nunți și mi-am găsit rochia pe care am visat-o mereu. Este o rochie de prințesă cu trenă lungă și destul de simplă, spun eu. Adevărul este că am închiriat-o deoarece am plătit așa doar 900 de lei, dar pentru miresele care doresc să o cumpere, trebuie să scoată din buzunare undeva la 2000 de lei. Oricum, prețurile la rochile de mirese variază între 700 și 7000 de lei. De asemenea, mi-am ales și buchetul. Este un buchet din flori naturale, dar se poate face și un buchet din flori artificiale. Și pentru că la nicio nuntă nu lipsesc serviciile foto, eu am ales să fotografieze la nunta mea. L-am ales pe colegul meu, Hen Otilo, iar în ceea ce privește filmarea, nu cred că mai este o problemă, având în vedere că mă filmează chiar acum colegul meu, Danene. Și ca totul să fie perfect, mi-am închiriat și o limuzină. După cum vedeți, mă simt chiar foarte bine aici în această limuzină. Într-adevăr, este puțin cam scump, 100 de euro pe oră, dar o să merg doar de la biserică la restaurant. Așadar, dacă doriți să aveți nuntă perfectă, atunci merită să vizitați târgul de nunți din Târgu Mureș. Nunta noastră. Astfel se intitulează expoziția deschisă în incinta sălii polivalente din Târgu Mureș. 54 de firme care activează în industria nunților au expus de la rochii de mireasă și costume de mire până la pantofi și bijuterii unicat. Cuplurile găsesc aici tot ceea ce și-ar putea dori pentru ca ziua nunților să fie una de vis. Prețurile rochiilor de mireasă variază între 700 și 6500 de lei. Văd că ai probat rochia de mireasă. Cum ți se pare? Foarte frumoasă, are vălănașe și este lucrată manual, foarte frumoasă. O să o porți și la nuntă? O să mai probez câteva, dar îmi place foarte mult și s-ar putea să fie aleasea. Crezi că astăzi vei găsi rochia perfectă? Să sperăm că da. În anul 2010 se caută mai mult rochițele simple, de preferat culoare albă, cu dantelă sau pietricele Swarovski, acum depinde de gusturi, dar în general rochițele cât mai simple. Este vorba despre o plajă foarte largă de ofertă, să spun așa, pentru mirii anului 2010, de la fițe până la clasica rochie de mireasă, totul se găsește aici. Târgul va rămâne deschis până duminică. Organizatorii așteaptă sute de vizitatori, intrarea fiind liberă.